Bună ziua, dragi oameni! Pandemia asta este mare și stați pe acasă și vă plictisiți, așa că puteți din mobila voastră veche să recondiționați și să vopsiți, să faceți ceva nou prin casa dumneavoastră. Ea este mama mea. Bună ziua și bine ați venit la noi! Mă bucur foarte mult pentru vizită și ocazia de a vă prezenta lucrurile pe care le puteți face în momentul în care vă hotărâți să dați o viață nouă obiectelor de mobilier din casa dumneavoastră. Aici sunt mai multe sample-uri cu tipuri de patină pe care le poți obține folosind vopseaua pe care o folosesc și eu în recondiționările mele. Trebuie să înțelegem că la început fiecare poate foarte bine să își ia o piesă de mobilier veche, să o recondiționeze printr-o simplă degresare cu apă și săpun, apoi dăm 2 mâini de vopsea, protejăm cu ceară sau cu lac. Lacul este folosit atunci când avem mobilier de baie, de bucătărie, podele, blat de masă, lucruri cu trafic intens, despre asta este vorba. Iar în rest putem folosi foarte bine ceara care este absolut naturală, din ceară de albină naturală pură, și care protejează și dă mobilei un touch deosebit. Cine vrea să învețe tehnici de antichizare, cum se făcea mobila cu 500 de ani, este necesar, în afară de studiu propriu, să participe la un workshop. De exemplu, aici a fost foarte simplu. Am dat 2 straturi de lavandă. E o culoare provențală frumoasă. Iar dacă tu pe interior pui o hârtie decorativă, deci aici este o hârtie, pur și simplu o hârtie italienească decorativă pe care am tăiat-o bucățele și am decorat fiecare sertar, vei avea un cu totul și un cu totul alt mobilier. Vestea bună este că inclusiv tapiseria scaunelor sau canapelelor se poate vopsi. Nu vă speriați, nu plecați cu vopseaua pe spate, totul e în regulă și safe. Cum spuneam, orice mobilă poate fi recondiționată. Și aceasta este o oglindă care îmi place foarte tare, iar eu pe mama o să o rog să-mi vopsească oglinda în 2 culori. Ca să putem să pătrundem cu vopseaua în toate detaliile, avem nevoie de o pensulă cu vârful ascuțit, ușor ascuțit. Cam așa arată oglinda noastră, este într-o fază incipientă, mai avem de lucru la ea. Ce vreau să vă spun este că vopseaua este 100% naturală, este certificată eco-label în sensul că se poate folosi inclusiv pentru jucăriile din lemn ale copiilor, totul este absolut safe. De asemenea, foarte important este că puteți vopsi chiar și iarna cu geamurile închise, nu este toxică și se poate aplica pe orice tip de suprafață. Vorbește lumea la